Bun, pe Copernic, hai să începem. Și nu că credeți că vor fi numai pe cursele acestea. Voi face mai multe drafturi, pentru că drafturile nu o să le filmez, cum ar veni, o să dau pe pauză. O spinea. Battlon. Hetlon, unul mai slab decât Battlon. Și ultimul pack, slab. Martinez. O să stau pe pauză. Bun. Nu pe curile acestea. Vasquez. E un jucător bun, 82. Aici slab. Baghi, pardon. Ca să spun Baghi. Și ultimul pack, niciun rar. Ăștia 3 pack-uri. Rabiot, e bun. Știu că și Smolinkov. Ne trebuia și un curs, nu? Bun, băi, prima dată când l-am prins pe Hagi într-un pack, într-un desen. Și Messi, frate, Hagi cu Messi. Ok, am făcut 4 Kevin și ne picăm 82 plus, dat că 83, dar mă rog, Milner, fuck, nu, la Lana, e slab, Ederson, Werner, Klein, bă, jucători buni. Și un kit care cred că ăsta va fi principalul meu, că e mai frumos decât ăsta lui Newcastle. Nu știu. Și mai mi-a picat unul. Mai fac și o bănuți. Mai să joc unul de ăsta și după aceea cu banii care i-am făcut. Să deschidem pe cont, da? Ok, eu am pierdut aici. Hai să vedem cine picăm. Jacques Del. Îmi place numele lui, Jacques Del. Nimic, nici aici. Pinto. Ce nume au. Nu uitați să lăsați un like. Să strângem cât mai multe like-uri, chiar aș vrea 3. Uniform! Ok. Și hai la store. Să deschid prima dată un premium cult pack. Ok, slăbuț. Jail. Încă un info. Ok, 82 plus. Am căzut și telefonul din mână. Pedro. E bun, Pedro e de 84. Ok. Deschid și unul de 15 ca. Slab. Crăcacoviac. Nu știu că ăsta este foarte bun. O bestie. Mai deschid un de ăsta. Un pack din acesta de 7500. Dacă s-ar și deschide, dar mai am bani. Bun. Hai să mai facem un draft. Hai. Că am filmat prea puțin. Acum filmez draftul. Henry Dybala. Hai să fac o echipă din Italia. Și aici nu pică niciun italian. Sau din Italia. Ok. Son. Poate fac o sonda. Bă, da, mă forțează pe Anglia. Să le pe Sandro. Poate fac o combinație, văd eu. Deci îl iau pe Spongy, că e puțin mai bun.
De Gea. Ce faci acolo? E ca bunica, nu știam ce faci. Hai, bă. Ok. Aici. Hai cu ceva. Ronaldo, ok. Am scade. O echipă bună. Destul de bună, dar când am chemistry. Că e unica echipă slabă. Hai să dăm gol. Bravo pe Coti. Hai. Nu, mamă. Ne-am luat bătaie de la ăștia. Hai. Silver, da. Fărtare. Ok. Aici ne pică. Nimeni, da? Gabi. Hai, să fie aici golul, e golul aici. E slab, da? E gol. Benteke, da. Mai eram de 10 milioane de ori. Bun, aici s-a încheiat și acest episod. Eu sunt Carc, ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!